Deși să schimbăm registrul, Simona Trașcă a fost umilită și bagiocorită de iubit în public. Ce a pățit blondina? Urmărim declarațiile ei în exclusivitate și ne întoarcem în platou să discutăm. Nu credeam vreodată în viața asta că o să mă înșele și m-a înșelat. Era bărbat serios. M-a înșelat. Și ai aflat? Da, și de-asta m-a aflat și... Era aventură sau era ceva în paralel? A fost o aventură. Păi și n-ai putut să treci peste aventură? Hai mă, Dănina, lasă-mă, mă, nene, cu vrăjeala asta ieftină, să treci peste. De ce să treci peste? Dacă eu am fost cu minte, nici măcar n-am vorbit cu alți bărbați în timpul relației, mi-am văzut... Dacă ești șmecher și deștept, fă femeia să nu afle, să nu simtă. Așa, deci tu ai simțit? Nu, am aflat, îți dai seama. Dar ce surse ai? Asta e nasol să fii persoană publică, pentru că afli... Mm-hmm. Nu, deci nu vreau să aflu și aflu, știi? Cine sunt eu? Singură de pe 22 mai. Mamă, de pe 22 mai, da? Da. De singură? Adică n-ai mai ieșit tu cu niciun băiețel? E, oficial bărbat? Sunt singură. Neoficial? Neoficial am mai ieșit și eu așa la un sur, la un restaurant. Știi cum e mai? Socializez, că nu pot să fiu chiar atât de sălbatică, dar atât. Nu s-a lipit nimic? Nu, nimic. Și ți-e greu sau ți-e bine? E bine, da, e bine. Deci stai să înțelegem, vrei ca să știu dacă să fac casting sau nu, vrei să fii singură sau nu vrei să fii singură? Am vrut să fiu singură, mi-a fost foarte, foarte bine și acum vezi, a venit iarna, e frig, am nevoie de cineva să mă încălzească și cred că ar trebui să facem un casting. Ar trebui să fie sincer, fidel, credincios și să iubească animalele. Nu există, deci o să rămân singură. Mai crezi în dragoste? Păi, cred că... Există dragostea asta, dar nu e așa, e cam, nu știu, nu mai e ca pe vremuri. Nu mai e, că eu sunt blocată în altă generație și tot timpul am fost alt stil când am avut relație, tu știi, cu minte, fidelă, sincer și așa mai departe și nu mai există așa ceva. Dar știi că așa zic și bărbații de noi. Hai mă, lasă-mă, bărbații ăștia sunt niște... Dacă tu zici urât de ei, crezi că ei vor... Dar nu zic urât de ei. Majoritatea cei pe care eu i-am întâlnit m-au dezamăgit și am dreptul să zic chestia asta. Nu zic de ceilalți pe care nu-i cunosc, știi? Am înțeles. Dar nu mai am încredere.